Mamă, în viața mea nu văzut așa ceva. Da, sigur o să cadă până. Vai de capul meu. Uite, uite cum... Vai, nu pot să cred, a zburat panoul. S-a prăbușit ghereta paznicilor, nu pot să cred. Dumnezeule, n-am văzut în viața mea așa ceva. Aoleu, aia, ai văzut-o de jos? Da, aia a zburat. Ia uite cum se vede, frate. Frate, și ăștia cu mașinile, ce dracu fac de... Tu uite-te și tu cum se vede. Deci eu în viața mea n-am văzut așa ceva, mă jur pe maica mea. Acolo să mușcă geamul. Lasă-l, dă-l măsa de geam. Ia pune-mă înapoi. Știu că se mișcă, dar ce vrei să-i fac acum? Nu fă să o descurcă și filmez. Vai de capul meu. Mamă, zici că e tornadă pe cuvântul meu. Incredibil, în viața mea n-am văzut așa ceva. Jur. Aoleu, gata, am terminat. Școala. Asta se numește downpour. Nu ține mult. 15-20 de minute maxim. După camera de secțiune.